Salut, eu sunt Ștefan și bine v-am găsit la un nou episod din Craftsman. Hai să continuăm. Am făcut eu aici o secție de poliție. Aha. Brad aici. Aha. Da. Am făcut aici Brad. Și da. Ia să vedem. Astăzi vreau să facem o benzinărie. O să fac un Lukoil. Da. Ia să vedem noi unde găsim lună, că nici eu nu mai țin minte exact, uitați. Dar aș putea să folosesc redstone. Block of redstone. Pot să folosesc block of redstone. Am nevoie de niște blocuri negre. Nu merge bedrock. Obsidian de bloc. Asta. Perfect. O facem aici. Ok. 2, 3, 4. Și acum trebuie să mergem așa. Ia să vedem. Perfect. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, nu. 1, 2, 3, 4. Deci 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. 6. Și acum îl finalizăm. Bine, aici o să fie intrarea, o să văd eu. Ia să vedem. Gata. Gata. Ok. Ia să vedem. Gata. Acum avem nevoie, ia fiți atenți. Zvang. Hai destul de bine, podea să mai fac. Nu mai fac podea. Și aici sus. Nu aici sus. Aici o să fac eu alea de unde pui benzină, dar am nevoie și de niște TNT. Unde e mai TNT-ul? Nu o să boboi nimic. TNT. Nu vreau să boboi nimic. Am aflat pe păpune. Telefonul meu. Îmi urăsc propriul telefon, nu știu de ce. Ok. Dar nu văd nimic pe culoarea asta neagră. O să mă chinui.
De aici e benzină. Hai că face și zi. Dintr-una singură se ia că benzină. Nu-mi pasă, mai. Eu nu știu cum să-mi iau asta, adică n-am fost niciodată într-o benzinărie. Da, să vedem, hop, hop. Și aici servim, bună ziua, vreau să am la pompă. Am venit pentru cafea și am benzină, chestie. Ok, hai să vedem cât ai băgat. Asta ce? Cât ai băgat? Nu! Nu! Oh my god. Mama, am uitat că dacă pui redstone... Mamă, ce-am făcut, mă, frate? Frate, nu te cred. Aoleu, mamă. Mamă. Mamă, nu mai reparăm asta. Mamă. M-am uitat. Ce n-am vrut să pun redstone, fratele meu. Mamă, s-a distrus și asta, mamă. Aoleu, frate. Nu mă așteptam la asta. Oh my god. Holy shit. Deci, holy shit. Dracu de apucat. Oh my shitting god. Deci efectiv s-a spart tot orașul. Nu. Nu mai repar asta în veci. Mamă, deci... Cum să... Hai cum am enervat, mă, frate. Bă, bine că nu s-a distrus tot orașul. Bine că nu s-a distrus tot orașul, oricum. Mai bine că s-a distrus atât. Puțin din secție, puțin din aia. N-are nimic, zici că... Frate, trebuie... Bă, uitați-vă până unde a bubuit. Au sărit alea... Mă, hai, nu pot să... Da. Dar cum? Da. Nu mai contează.
Ok. Deci eu nu mai rezist. Uitați-vă și voi ce am făcut. Deci eu nu vroiam să se întâmple. Păi, măcar am scăpat de turnul ăla prostănac. Măcar am scăpat de turnul ăla prostănac. Gata. Bun. Am reușit. Ok, știți ce o să fac eu? În primul rând, nu mai pun niciodată TNT-uri. Și, în al doilea rând, o să fac niște oameni de zăpadă. Ura! Ice Pocket... ok, Snow. Ia să vedem, am nevoie de o foarfecă. Și vreau și un de ăsta, măi, cum îl cheamă. Gata. Ia să vedem. Snow. Una, două. Una, două. Una, două. Una, două. Una, două. Una. Hai, mă. Două. Una, două. Una, două. Una, două. Gata. Ia uitați-vă la fețele lor! Mor aici! Nu-i mai scoatem pe ăștia? Oare să ori bate ăștia cu mine? Orașul meu! Băi! Bine, cam singura șansă să am eu zăpadă, dar... Frate, mi-ai distrus benzinăria! Asta nu mai băgăm să mai. Alo! Gata, m-am săturat de voi. Ia să vedem noi. Să-i omorăm pe ăștia. Mi-a distrus tot orașul. Uitați-vă și voi cum arată. Mă, voi bateți cu mine. Bă, tu nu faci covor din zăpadă, înțelegi? Oricum e cald afară, se topește zăpada. Ia să vedem. Ia, punch! Nu mai sunt oameni de zăpadă. Frate, au făcut un sat. Ok, deci trebuie să scap de această zăpadă. Mă, frate, acum arunc cu bulgări. Hai să omorâm o vacă cu bulgări. Cred că mi-ar lua un an, dar ce nu, să dureze un an videoclipul ăsta, ce-ar fi? Ce-ar fi să dureze un an acest videoclip? Vino aici! Dă-i în față, dă-i în freză, dă-i în freză, dă-i în freză, dă-i în freză!
Așa, hai, nu rata niciuna. Bun, asta nu știu ce să fac. Facem pe aici. Ia să vedem. Și dacă faci asta, ei nu se mai topesc. Gata. Acolo să stați. Cât scot eu zăpada. Bun, acum trebuie să avem grijă să facem, să scoatem toată zăpada pe care au făcut-o ei. Păi nu mai scoatem pe asta. Dar se topește, mă, zăpada. Dar cred că foarte greu. Tu ce? Oh my god, vacă! Ok. O să se facă zăpada asta cândva. Ok. Putea să lăsăm astea, pentru că nu m-ar încurca, știți? Adică nu-mi place să văd zăpadă aici așa multă, dar bănuiesc așa e mereu. Hai să o facem, hai să facem toți oamenii de zăpadă pe care îi avem. Ok, știți ce o să fac? Am să fac ceva super interesant acum. O să dau asta pe survival, ca să facem 64 de ăștia una. Ok, așa de asta. În caz că mi-e foame, dar nu mi-e foame. Apoi dau înapoi pe creativ. Ia să vedem cum arată. Arată foarte bine orașul pe survival, dar n-am materiale. Ia să vedem noi. Una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un, 2. Și unde l-am pus? Aici mai am nevoie de un snow. Gata. Aoleu, și acum e nașpa. În spate, rapid! Nu delete! Nu ăla, delete, gata. Deci nu că m-ar deranja că ăștia ar sta pe aici. Mă deranjează zăpada lor. Dar până la urmă, bănuiesc că așa e peste tot.
Bă, dacă să nu mai trebuie să bage zăpadă, hai să punem noi niște uși, că m-am săturat. Bam, bam și bam. Hai, ieși. Hai, Cuțu, vino. Așa că... Bă, n-are nimic dacă se topesc, mie îmi convine. Mie îmi convine dacă se topesc. Făcut așa de mulți. Gata, avem o mulțime de oameni prin orașelul nostru. N-ar nimic dacă fac ei zăpadă, o să mă deranjez că sunt prea mulți, dar... Ia vedem, sure. Bun, hai să vedem cât să mai... What the fuck, ce sunt astea? Hai să punem o mare parte din ei. Hai sunt de ajuns, o să topească ei. Dar nimic? Mai bine nu, mai bine nu. Mai bine lăsați, mai bine uitați-vă ce au făcut. Băi, până la urmă o să construiesc pe zăpadă.